Bună ziua! Astăzi o să vă arăt cum se face o rază de lumină foarte ușor și simplu. Să începem. Pentru a construi raza de lumină vă trebuie bloc de diamant și punct de lumină. Luăm diamantul, facem un pătrățel mic, nu o să-l fac chiar mare, o să-l fac mic. Am făcut așa. Faceți un pătrat. Trebuie să puneți punctul de lumină să rămână un spațiu liber. Vedeți? Aceasta este raza de lumină. Cum vă spunem, trebuie să rămână un spațiu liber. Și am terminat raza de lumină.